Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lui lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Prezență și prezență. Înainte să vorbesc despre Ilie, hai să citesc un text în Luca. Am ajuns la Inestera unde se vorbește de slujitorii care slujeau în prezență, în prezența feței împăratului. Și vreau să vorbesc despre deosebirea prezența lui Dumnezeu, în sensul că atunci când zicem prezența lui Dumnezeu, nu e neapărat tot timpul același realitate despre care vorbim. Luca 8. Luca 8, un text foarte cunoscut cu la versetul Luca 8, versetul imediat îl găsesc. Așa. Versetul 43. Citesc. Și erau femei care de 12 ani aveau scurgere de sânge. Ea își cheltuise toată averea cu doctorii, fără să fi putut vindeca vreunul. Ea s-a apropiat pe dinapoi și s-a atins de poala hainei lui Iisus. Îndată scurgerea de sânge s-a oprit. Și Iisus a zis: cine s-a atins de mine? Fiindcă toți tăgăduiau, Petru și cei ce erau cu el au zis: învățătorule, nu roadele te împesoară și te îmbulzesc și mai întreb cine s-a atins de mine? Dar Iisus a răspuns: s-a atins cineva de mine, căci am simțit că a ieșit din mine o putere. Avem mult de învățat din acest text. Același Iisus, experiențe diferite. Același Iisus, rezultate diferite. Biblia spune că mulțime îl îmbulzeau ca să se atingă de el. De ce? Pentru că descoperim în alte părți în Evanghelie, Biblia zice, oamenii se atingeau de el și erau vindecați. Deci au prins într-un fel, ca să zic așa, a devenit o modă sau un trend, ca să zic așa. Unii au zis, păi deci nici nu mai trebuie neapărat să ne prosternem înaintea lui, să-i zicem, ai milă de mine, putem doar să ne atingem de hainele lui și o să fim. Dar în ziua respectiv se pare că formula aceasta nu dădea rezultate așteptate. Și asta se întâmplă când vrem să le închidem, între ghilimele. Că nu putem face asta, dar uneori credem că putem. Asta se întâmplă când vrem să le închidem, între ghilimele, pe Dumnezeu într-o formulă, pe Dumnezeu într-o practică, pe Dumnezeu într-o tradiție. Pentru că cândva s-a întâmplat așa, pe hai să facem formula. Pe vedem că nu merge. Dar continuăm să o facem. Pe nu, dacă nu merge, înseamnă că trebuie schimbat. Ei se atingeau de el pentru că au văzut, au știut că în trecut acest lucru avea rezultate. Dar acum, în acea zi, o mulțime vine și se ating de el și nimic nu se întâmplă. Asta se întâmplă celor care vor să le închide pe Dumnezeu într-o formulă, în niște practici, în niște tradiții, fără să aibă relație cu el.
Nu pentru că Dumnezeu a vindecat la piscina din Betsaida de mai multe ori, nu înseamnă că dacă azi iei avionul și găsești piscina respectivă și intri în ea, vei fi vindecat. Sau nu pentru că Naaman a intrat de 7 ori în Iordan și a fost vindecat, nu înseamnă că și tu, dacă te duci și faci de 7 ori, nu putem închide Dumnezeu în obiceiuri sau în formule. Dumnezeu e dincolo de asta. Dar să mă întorc. Ei vin să se ating de Domnul Iisus cu așteptarea să fie vindecat, cu așteptarea să se producă ceva în viața lor, dar nu se întâmplă nimic. Ți se pare cunoscut? Ți se pare deja vu? Ai mai văzut asta undeva? Sau poate ai mai trăit asta? Te apropii de Dumnezeu? Te duci la biserică? Citești din Scriptură? Te rogi și aștept o intervenție a lui Dumnezeu și totuși nu se întâmplă nimic. Acei oameni au venit la cine trebuie. Au venit la Domnul Iisus. Au făcut ce au făcut și alții. Au întins mâna și s-au atins de el, dar nu se întâmplă nimic. Atunci, dacă era acolo un observator, mai ales care, sau comentator, să zic mai bine, cum există, e un job full-time asta, știi, comentator. Dacă ar fi acolo niște comentatori, ar veni repede și ar zice, ați văzut? O persoană, 2, 3, 10, 20, 30 s-au atins de Iisus, dar niciunul nu este vindecat. Gata, Iisus și-a pierdut puterea de a vindeca. Sau altul să zic, nu, n-a pierdut puterea, dar puterea lui de a vindeca era doar pentru o perioadă. S-a terminat perioada aia. Uite, cât se ating de el și nimeni nu este vindecat. Și ar fi trecut pe lângă. Nu? Pentru că nu asta era adevărul. Dar nu erau vindecat. Și totuși, Biblia spune, vine o femeie care are o problemă și îți dai seama și ceilalți, cei care veneau să se atingă de haina lui, nu veneau să se atingă să vadă, ok, ce material este, e din bumbac, e din, hai să văd ca să comand și eu același material. Bineînțeles că veneau pentru că aveau probleme, fiecare care venea să se atingă de el. Dar acum vine o femeie care are o problemă de 12 ani. Probleme de sănătate. A cheltuit mulți bani. Dar nu a fost vindecat. Și descrie, ei imagină omul care cheltuie tot ce are pentru a găsi o rezolvare și totuși nu o găsește. Dar slava lui Dumnezeu, Biblia spune, acea femeie a auzit vorbindu-se despre Isus. Și cu siguranță a auzit, nu vorbind de un Isus care spune pilde frumoase. Că dacă e tot ce ar fi auzit despre Isus, nu ar fi alergat la el. Dar a auzit de un Isus, da, care spunea pildele împărației, dar a auzit de un Isus care vindecă. Există oameni care s-au întors la Dumnezeu pentru că au avut nevoie de vindecare. Există oameni care s-au apropiat de Dumnezeu pentru că au avut nevoie de vindecare. Și atunci, dacă nu vorbesc despre un Iisus care vindecă, unii nu s-ar apropia. Acum, sigur o să-mi fi dat, dar ce important e mântuirea sufletului. Cel care vine pentru a fi vindecat nu e motivația corectă. Așa e.
Dar mulți venim la Dumnezeu nu neapărat cu motivație corectă. Cunosc un frate a calcat la prima dată când a mers la biserică, mi-a zis, știi că când eu mergeam la biserică, mergeam pentru că acolo erau fete frumoase. Nu era motivația bună. Și totuși după s-a pocăit. Cuvântul lui Dumnezeu este viu, s-a atins de inima lui și s-a pocăit. Mulți, de exemplu, venim la Dumnezeu pentru că ne este frică să pierim în iad. E o motivație mai bună decât, de exemplu, fratele despre care am vorbit, dar dacă continuăm să fie doar asta motivație, cu alte cuvinte, cum sună un pastor, dacă ar veni înger, bine, nu să se întâmple, dar presupunem, dacă ar veni înger și ar zice, ok, Dumnezeu a hotărât că a închis iadul, oare vei mai trăi în curăție? Unii ar zice, ce? Nu mai este iad. Ok, pe singurul lucru care mă ține în biserică e frica de iad. Acum că s-a închis, gata, mă întorc în lume și mă arunc în noroi. Deci nici asta nu e neapărat cea mai bună motivație. E o motivație bună să venim la Dumnezeu, dar nu să rămânem în ea. Mai departe trebuie să ne ține să rămânem dragostea lui Dumnezeu. Deci știu că nu e neapărat cea mai bună motivație ca un om să vină la Domnul Iisus pentru că are nevoie de vindecare. Dar important este că vine. Și când gustă că Domnul e bun, își dă seama că mai important decât vindecarea lui e mântuirea sufletului. În fine, mă întorc la această femeie. A auzit despre un Iisus care vindecă. Și a venit la el. Și pentru că avea probleme care avea cu scurgerea de sânge, nu avea voie să fie unde sunt ceilalți. N-avea voie să ating ceilalți. Dar și-a luat curaj. Și credința ei a mișcat-o. Și vine și se atinge de același Iisus, care și ceilalți se îmbulzeau să-l atingă și unii l-au atins, nu s-a întâmplat nimic pentru ei. Dar ea când se atinge de el, este vindecat. Când Domnul Iisus întreabă cine m-a atins, ucenicii zic mai mulți te ating, toți te ating. Și Domnul Iisus zice, am simțit o putere care a ieșit din mine. Cu alte cuvinte zice, toate celelalte mâini care m-au atins, nu m-au atins. Au crezut că m-au atins, dar nu m-au atins. Există doar o persoană care m-a atins. Dar era același Iisus prezent. Dar experiențe și rezultate diferite pentru oameni care au făcut același gest să se atingă de arena lui. Deși era același prezență, dar ce putea să facă acea prezență a lui Iisus acolo? Era determinată de cel care se apropia. Pentru că dacă doar prezența lui era ce rezolva totul, toți care se atingeau trebuia să fie vindecați. Dar doar una a fost. Pentru că ea a avut inimă și starea de spirit care se numește credință, încât să ia de la această prezență care era acolo, a lui Iisus Hristos, ceea ce ceilalți, deși au încercat, n-au reușit. Vei reuși unde ceilalți au eșuat. Dumnezeu să te ajute. Ieri vorbeam de prezență și prezență. O să mai vorbim. Dar astăzi vreau să-ți arăt că
Chiar și atunci când este o anumită prezență, ce obții de la prezența respectivă depinde de tine. Și asta schimbă foarte mult modul cum de multe ori gândim. Și anume, aruncăm totul pe umerii lui Dumnezeu. Hai să zic asta altfel. Aruncăm toată responsabilitatea asupra lui Dumnezeu. Ca și cum noi nu jucam niciun rol. Suntem niște marionete. Nu, Dumnezeu n-a creat marionete. Dumnezeu a zis să facem pe om după chipul și asemănarea noastră. Nu suntem marionete, nu suntem roboți. Implicarea noastră contează. Implicarea ta contează. Adică ce vreau să spun? Dumnezeu poate să coboare exact acolo unde ești. Dar dacă tu nu ai atitudinea care trebuie, nu ai gândul care trebuie, nu obții nimic de la prezența Lui, deși este acolo. Eu o să mă opresc aici astăzi. Dumnezeu să ne ajute să învățăm cum să ne apropiem de El. Există un mod cum te apropii de Dumnezeu. Dacă nu te apropii în modul respectiv, deși poate ai avut acces la El, dar accesul care l-ai avut la El nu ți-a fost de folos pentru că n-ai știut cum să te apropii. De aceea în Evrei care l-am mai citit acum, cred 2 zile, zice, apropiați-vă, da, cu deplină încredere de tronul Harului. Există o modalitate. Chiar dacă accesul este deschis, chiar dacă ai acces la prezența lui Dumnezeu, există o modalitate cu care trebuie să te apropii. Altfel, deși ai acces, nu beneficiezi de acces care l-ai. Dar Dumnezeu să ne ajute să învățăm, să ne apropiem cum trebuie, ca să beneficiem din plin de prezența lui Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvânteze.